Darius, ne apucăm de nou proiect aici la Darius în curte. Bă, de ce prea mult? Că nu mai l-am continuat pe ăla, că nu mai are rost, oricum o să ne strice. Să băgăm bani așa degeaba, nu se merită. Așa că vrem să facem aici. Nu facem proiectul încă. O să vedeți pe parcurs. Da. Videoclipul ăsta să fie primul videoclip. Vedem câte videoclipuri facem. Celelalte a fost amintire. Acum avem să facem ca lumea, tragem coață drept, frumos de aici, vedeți pac, aici, până în copacul ăsta aici. Mare, frumos. Nu, male, ce fain o să fie dacă ne iese. Aici avem și animale de companie, mai o să mai vină și altele. Tandanca. Acum să trecem la treabă, hai vedem unde punem ăsta. Nu știu, trebuie să punem acolo, la cauciuc. Dacă îl lipesc în seara asta, dar să-i. Seara asta lipesc eu trepiedul și îl pun, îmi iau trepiedul mâine. În seara asta mi-au trepiedul. Îl lipesc, îl fac cum trebuie. Asta hai să vedem acum. De să-l punem. Punem acolo, la cauciuc. Așa. Ioi. Au! Au! Ia. Așa. Nu știu cum se vede, ca lumea, ia. Să vezi, ne vedem, e bun. Ne faci și verde. Dar nu trebuie acum. Mai arată asta. Nu, da, mă. Genunchi. Vrem să facem ăsta din mijloc, că după acolo nu vrem să facem. Babu, vine un pic! Până aici e bine sau mai în față? Mai în față sau e bine până aici? Unde mai în față? Atunci te uităm acolo. Tu poți să pui și aici. Găină! Ca găină. Găină. Mamă, stai. Băi! Ce s-a întâmplat? Dacă e bine, se dă tu seama unde ți s-a. Se dă tu seama unde ți s-a. rădășini. Dar nu, că nu e niciuna, nu sunt pietre.
pe ăștia să bage un pic pe aici, auzi? Da? Îi chemă pe ăștia, bage un pic pe Ai dat pe 0,5? Am dat. Deci nu că vei pe 0,5. Ei, popa. Oh. Gata, găcești. Lasă-ți miroasă căciulă. Nu mi-aduci, nu că mi-a durat. Dau la geam, bine? Da. Hai să avea un bidon de apă. Bidon. Da. De ce nu pun bidon de ce? Dar tot tot am întrebat că o gradă să o pun chiar. E mai groasă ca un... Și să-ți dau hanorac. Am dat, deja am dat de lut aici. Am dat de lut. Stai, și cum băgați? Băgăm stâlpii și pe care îi băgăm pietrele de mari. Păi tai. Păi da. Să băgă telefonul tu. Unul aici, unul aici, unul aici, unul aici, unul aici, unul acolo, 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 acolo. După cum le pe așa. Pe ei. După vin cu acoperișul așa înalt. Ce? Dar nu pun. Nu pun. Păi da. Și pun OSB. Da. Ce să fac? Se vede mai subtil. Dar nu ăștia pe alții. Sau dacă nu, nu. Iau niște. Și mergem încă un lemn peste, să l-a făcut așa gaură cu un topor. Da, așa, da. Păi așa ziceam, așa ziceam, să fac gaură cu topor, așa ca să nu stea mult în aer. Da, să-i fac gaură cu da, și intru în el. Și ce? Face ca lumea. Dar îți trebuie mult, așa, exact. Uite-l deja, uite-l uite. Ce? Am doi mai groși? Așa aici-s groși. Păi da, Ce fix ai de aici? Da? e bună. E bună? Da. Și asta aș putea. Astea două să ți le fac. Da? Da. Asta te ajută? Da, da. Astea te. Orice mă ajută. Dacă vrei cât ai tot. Care? Ăsta eu mă și gândeam. Asta e de tot. Asta e de tot. Da. Asta n-are ce treabă. Asta zic că e frumoasă. Dar asta nu. Da, că prima dată tai de tot. Dacă îi o tai de tot. Avem noi pe restaurant, așa că să vedem. Uite apă, bă! Uite că vin, uite că vin. Ba de apă. Eu o să iasă acum, dacă te duci mai jos, iese apă. Da, ce să fac? Lasă normal, ce să fac calul. Ia până la dânsa, vedem. Ia telefonul, mână, și filmează tu. Aoleu, deci am săpat aici, bă, era pe 0. Așa și acum ridică de ea. Aici o să vină casa, mai mult nu vă zic. Bă, dar de ce filmează așa telefonul ăsta? Cum? Uite, în ceață. Uite cum filmează. În ceață. Să-ți strict... A, e murdare camera. Nu, că am șters. Cred că da. Apa și groapa asta sunt aproape la fel.
nu putem să facem chiar la fel, că nu, așa, da? Să vedem acolo cum iese, că e mai bas. Da. Dacă nu, da, aici s-a însăpat greu. Că e rădășina, uite, vedeți și acolo, uite acolo. Vedeți rădășina acolo. Da, aici, cum se sapă aici, ui? Ha? Acum se sapă. Uite, mă, aici și este ușor, că am săpat eu atunci la căpuța aia. Ah. Așa pământ. Aici vine drept așa. După aia așa aici vine drept în coș. Avem de muncă. Mult. Săptămâna asta măcar sunt doamne să facem complet. Da, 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 Zic că facem. să facem ăștia să-i bătem și să punem măcarele pe jos. Da. La că avem timp vacanța asta, eu zic că facem. Da. Facem. Fetița! Lița, vrei să mergem afară? Sapă, uite de acolo, sapă. Nu, și sapă. Bă, și sapă! Fetița, vrei să sapă aici? Da, și mie, hai că ne mai revenim. Am făcut, Noi ne facem bine ca lumea. da, am făcut aici o groapă. Aici și am mai făcut și aici. Acum nu sunt toate egale, dar... Adică la adâncime, nu sunt toate egale, dar e bine. Că le mai... Fie. Pământul dăm tot aici să-l dăm. Acum avem cum că să... Cum era ăștia, mă? Cum se numeau ăștia? Nu-i măsaș, mă. Cum era? Zmeură, mă. Aici e zmeu. Așa. Ha? Zmeură? Mai nu mai... Bine, aici putem să săpăm, dar... Aici putem să săpăm numai. Că mie să nu rup. Na. Așa că trebuie să scoatem. Aici era un copac. Uitați aici. Pe la piciorul meu. Era un copac. Asta, copacul ăsta l-am tăiat. Iai. Îmi țineam camera. Nu îmi țineam telefonul. Ia și tu locațiile. Și? Ha? Pentru? Sunt pe în seară. Gata. Mai faci ceva? Da, nu mai avem ce. Eu pe ăsta îl postezi. Ăsta a fost scurt, ăsta degeaba îl postezi, e mic, rău. Păi și-l postez. Bine. De ce să nu postez? Zici tu încheierea. Ai scris tot, mi-a plăcut papa.